pe înălțimile majestoase ale Etiopiei, marcate de mistere străvechi și tradiții profunde, se află un patrimoniu de valoare inestimabilă, Biblia etiopiană. Într-o lume plină de secrete ascunse de-a lungul secolelor, acest manuscris prețios, alcătuit din hârtie și cerneală, se ridică ca un martor unic al unei traiectorii spirituale bogate și fascinante. Imaginează-ți să ții în mâini o carte care încorporează generații de credință și cultură, ceva care depășește barierele timpului, transportându-te într-o epocă îndepărtată, demnă de un film epic. Etiopia, o țară a cărei independență a rămas intactă în fața valurilor de colonizare, poartă în esența sa o istorie vibrantă și diversificată. Potrivit tradițiilor, originile sale sunt legate de unul dintre fiii lui Nea și se împletesc cu obiceiurile iudaice, formând un mozaic complex de moștenire și credință. Cu toate acestea, ceea ce deosebește cu adevărat această națiune este relația sa profundă cu creștinismul, care datează din vremuri imemoriale. Biblia etiopiană, o relicvă unică, este mult mai mult decât o simplă colecție de scripturi sacre. Cu cele 88 de cărți ale sale, oferă o perspectivă spirituală care depășește limitele celebrei Biblii King James, formată din 66 de cărți. Paginile sale dezvăluie povești, învățături și narațiuni inexistente în alte versiuni ale scripturilor. Este ca și cum acest text sacru ar fi o cheie pentru a descifra întrebările universale despre Dumnezeu, credință și sensul existenței. Ceea ce face povestea acestei Biblii și mai impresionantă este originea sa. În secolul al IV-lea, creștinismul era deja solid stabilit în Etiopia, cu mult înainte de a fi adoptat pe scară largă în alte părți ale lumii. Această acceptare timpurie reflectă o societate în care credința creștină juca un rol esențial și viguros. În secolul al VI-lea, în timp ce creștinii se confruntau cu persecuții în alte teritorii, Etiopia se remarcă drept un refugiu sigur, un simbol al speranței pentru cei care căutau libertatea religioasă. Mai mult decât atât, Biblia etiopiană nu este doar un depozitar al credinței, reprezintă, de asemenea, o mărturie a rezilienței spirituale și culturale a unui popor. Această carte sacră este un punct de reper al păstrării istorice și al forței credinței de a conecta generațiile de-a lungul timpului. Îngrijită și transmisă cu profund respect, Biblia etiopiană continuă să fie o legătură vie între trecut și prezent, inspirând pe cei care au privilegiul de a o descoperi. Scris în limba veche Giz, acest evanghelie ne transportă într-o perioadă în care credința modela profund viața și cultura poporului etiopian. Totuși, rădăcinile spirituale ale Etiopiei se întind chiar mai departe, chiar dinainte de era creștină. Povestea reginei din Saba reprezintă un punct de referință semnificativ în această tapiserie istorică bogată. Conform tradiției etiopiene, aceasta a călătorit la Ierusalim în secolul al X-lea h.r. pentru a-l întâlni pe regele Solomon. Această întâlnire nu a dus doar la o alianță politică, ci și la nașterea unui fiu, Menelichi, care avea să devină primul împărat al Etiopiei. Acest eveniment, menționat doar pe scurt în Biblia tradițională, prinde viață în textele etiopiene ca o narațiune epică, conectând națiunea la Israelul antic într-un mod profund și misterios. Cercetările genetice recente sugerează o legătură între poporul etiopian, egiptenii antici și israelitii din vremea reginei din Saba. Aceasta întărește ideea că Etiopia a avut un rol unic în istoria biblică și în răspândirea credinței. Ceea ce face această narațiune și mai captivantă este Biblia etiopiană, o colecție vastă de scrieri care nu face parte din canonul creștin occidental. De ce această Biblie, cu numeroasele sale cărți religioase, a fost pusă deoparte? Această întrebare continuă să genereze dezbateri între teologi și cercetători. Biblia etiopiană este mult mai mult decât un simplu text religios. Ea reflectă influențele culturale, politice și spirituale care au modelat identitatea unui popor. Păstrează povești și perspective care au dispărut în alte tradiții creștine. Explorând conținutul său, găsim dovezi ale unui creștinism care a rămas autentic și viu de-a lungul secolelor. Chiar și în fața presiunilor externe și a schimbărilor globale, drumul Bibliei, așa cum o cunoaștem astăzi, reflectă lupta pentru autenticitate și adevăr care a marcat primele secole ale creștinismului. În secolul al IV-lea, Sfântul Ieronim a tradus textele ebraice și grecești în latină, creând celebra Vulgată, considerată un punct de reper pentru Biserica Apusenă. Însă, înainte de aceasta,
Există o mulțime de texte și evanghelii cu relatări contradictorii despre viața lui Isus. Determinarea adevărului a devenit o sarcină monumentală. Decizii politice, sinoade religioase și dezbateri intense au modelat canonul biblic pe care îl cunoaștem astăzi. În acest context, Biblia etiopiană se evidențiază ca o piesă esențială a acestui puzzle istoric. Ea ne ajută să înțelegem nu doar credințele din trecut, ci și complexele interacțiuni dintre credință, cultură și putere de lungul secolelor. Imaginează-ți o lume în care circulau sute de cărți despre Isus, fiecare cu o perspectivă unică. Cum am putea discerne adevărul în mijlocul atâtor voci? Aceasta este o întrebare care răsună și astăzi, istoria Etiopiei. Credința sa veche și Biblia, care a păstrat atât de multe tradiții unice, ne invită să privim trecutul cu alt sol. Mai mult decât simple relatări istorice, aceste narațiuni ne provoacă să reflectăm asupra modului în care se construiește istoria și cum spiritualitatea modelează societățile. Biblia etiopiană nu este doar un text pierdut, este un martor viu al unui creștinism care a rămas rezilient și profund înrădăcinat. Prin urmare, atunci când explorăm istoria Etiopiei și legătura sa cu scripturile, nu învățăm doar despre un popor îndepărtat, ci și despre propria noastră călătorie spirituală și istorică. La urma urmei, fiecare piesă din acest vast puzzle ne aduce mai aproape de adevăr.